localitatea Sân Martin, lângă Oradea, se lucrează de zor pe șantierul viitoarei case. Voluntarii știu că au la dispoziție doar 10 zile ca să ridice locuința în care se va muta Marinel Piștuca. Pentru tânărul de 32 de ani, care a crescut prin orfelinate, este cel mai frumos cadou pe care l-a primit vreodată. Am fost la primărie, am depus cerere să obțin și eu o casă, să nu mai stau pe închirii. La ridicarea casei, tânărul este ajutat de voluntarii Fundației Habitat pentru Umanitate. Printre aceștia se numără un grup de tineri din mai multe țări care studiază la o școală din Elveția. Most of us are Canadian. We have one student who's from Singapore who's with us. There are 11 students with me here on this project. We chose here because it's a greater cause than just going sightseeing. It's something we can actually do to help others. We're able to help out someone like Marinel who has been so disadvantaged in life, so it feels great to be able to be here, to be able to really give back to him, to be able to make his dream of having his own home. An de an ajutăm în această perioadă, în perioada Sfintelor Sărbători Pascale, cel puțin o familie cu probleme să beneficieze de o locuință decentă, sigură și sănătoasă. Marinel lucrează cot la cot cu voluntarii. La școală a învățat tâmplăria și spune că își va face singur mobila din casă. După ce locuința va fi gata, își dorește să își întemeieze o familie. Le ofer ce nu le-a oferit părinții. Și să nu-i văd că se chinuie cum am chinuit și eu. Casa construită de voluntari valorează aproape 20.000 de euro și va fi gata în Joia Mare. Potrivit regulilor Fundației Habitat pentru Umanitate, proprietarul ei va plăti în următorii ani o rată lunară de cel mult 100 de euro.